Ești tot la fel. Ce vrei zici? Ce faci? Te-ai îmbătat? Te-ai îmbătat? Nu zi de mama, că zic și-o de coana. Cât ai băut? Mai mult ca mine. Așa aranjăm cioropei. Să vede bine acolo. Cât de cât. Nu zi de mama, că zic de coana, mă, ta. O știi pe mama? Nu. Nici nu vreau. Câți ani are, măta? 80. Pe picioare. Ăsta-i lumină. Facem luminițe. Ce faci? A? Ce faci? Cum adică ce faci? Păi ce faci? Machefe? Machefe? Ai obosit? Da, și eu. Îi v-aș pute în gură. N-ai cu ce? Ama. Ce-am mai pățit? Facem invers. Hai să ugi. Ce-am mai pățit? De ce? Da, mă, ta. Filmez mai nu, că fain cu tine ăștia. Ce e scurtă. Ce mă fă măta? Ce-am tu? Măta unde? Mă, tata. Comuna Măgurana, județul, dacă băți mă de să-și care. Măta unde? Unde vânt? E în Spania, bre, e în Spania. Hai, leicule, hai, leicule. Unde-i măta? În Spania. Și nu mă trec cu drept. Bă, nu te-am întrebat pe tine, du-te, Spania. Băi, te-a întrebat pe tine. Ia, legu. Cârba, lecu, ce că? Hai, unde e? Saxă. Opa. La muncă în Italia. La câr. Bă, În măta? Bre, da să-i pește. Te ai și pe tale? Nu e pește, e rechet. Da să-i pești. Și vrei să fii, și a întrebat că vrei să fii peștoaica lui. Bă, Gata, ai obosit, culcă-te. Somnușor. Ce-o cu mic? Că-ți dau loptic. Dau la lindic. Îți dă la lindic. Știi, vrei tare ce era lindic? Ia de aici ce era lindic? Hai, Ce? tu auzi? Auzi, că nu sunt surd. Alea, ce n-are. Tu e surd, ăla, de n-auzi? Nu, sunt surd în gură. Băi, băiete. Da, fato. Bă, că nu-i filmezi capul. Da, Băi, fato. băiete. Da, fato. Ce-i fac? Păi nu ești fată. E babă, bă. Bine, scuză-mă, domnișoară. Băi. Bar n-ai. Ce? Ce e aia? Căcat. Ha? Căcat la cur? La cur? Ha? căca la nas. Bre, ia zi o chestie. Ți-ai tras-o cu gilei?
Ce sugi? Ce sugi? Ți-ai tras-o cu Gili? Ți-a dat? Stai că zic eu lui Gili. Lasă-mă că te prea lui Gili. Formezi numărul? Te apăr? Ce număr? Auzi, bă? Te apăr? Număr XX0AG01 XX. Oi, e 07. Mă,